Ce faceți voi, prăduitorilor? Eu mă pregătesc pentru o seară corectă, o ieșeală corespunzătoare, cum îmi place mie, poate faci o cumpărătură, bine, mărunțișuri, ce mai îmi cumpăr eu. 3-4 lingouri de aur, 18 ceasuri. Apropo de ceas, cât o fi ceasul, nu pot să mă uit că mă filmez cu telefonul ăsta. Ăsta e ca în ceas la mână. Oh, păi ce-ai făcut, mă, nene, mă? Ce-o avea culoarea asta? Cred că n-am scăpat în șofrană. O pregătesc de o ieșeală corectă, corespunzătoare și am o problemă că sunt la mine în garaj și nu știu ce mașină să plec. Asta e când ai prea multe mașini. Să mă sfătuiesc și cu voi, ia, să vedem. Să ies cu asta, oare? Ia să vedem. Oh. Păi ce-ai făcut, mă, nene, mă? Păi eu vreau să mă duc până aici, până acolo, până la piață. Asta e mașină de 350.000, 400.000 de euro. Eu mi-aș cucana pe aia. Cum să merg cu mașină de 350.000 de euro în București? Doamne ferește. Vreți să râdă lumea de mine, zic că am sărăcit prăduitorilor. Plus că asta am primit-o în preloc când am luat-o pe asta. Ia. Păi ce-ai făcut, mă, nene, mă? Ia uite. O mașină corectă, corespunzătoare, bine. Cred că au dus-o sclavii mei la tinichigerie și mi-au uitat acolo acoperișul de la ea. Ia, să mergem să vedem și înăuntru. Frumos, o bară săneală. Să deschidem și portiera. Ia. Păi ce-ai făcut, mă, nene, mă? Mi-au pus portierele invers. Ce să-i faci, bă, nene, mă? Treabă românescă. Asta este.